bine, v-am regăsit la un nou episod de Minecraft, ăsta de Minecraft, la un episod de Build Battle. Și pe episodul acesta o să fac un Diamond Sword. Diamond Sword din nou? Da. Atunci bă, și să audă pe fundal este TV-ul. Și vreau să văd un like. Poate și voi sunteți și poate și voi vă jucați în momentul ăsta cu mine. Suntem 6 oameni, 6 persoane pe joc. Și dacă vă place acest video, v-am zis deja ce trebuie să faceți. Activați butonul de like și cel de clopoțel ca să primiți notificări când filmez un nou video. Să am cum fuge. Uitați un Diamond Sword făcut. Și acum o să facem aici un guest. Nu ne aproape niciodată, nu mă votează. Eu sunt singurul care face construcții serioase. Și de asta lor nu le plac. De ce nu ne plac construcțiile serioase? Doar la ea care sunt mai serios. Ați mai văzut vreodată un rege fără cap fără haine pe el? Ai de capul meu horror. Un film horror. Nu era chiar horror, era mai mult comic. Nu foarte comic. Oh, deci nu mor conexiune. O să facem sabia, nu o să mai stăm să votăm. O să închid videoclipul și gata. Și De ce nu le arăți la oameni? Ești rău? nu sunt rău. Sora mea mereu încearcă să-mi strice cariera. Trebuie să le arăt să le placă. Și voi puteți să căutați jocul ăsta pe Google Play. Scrieți la search, scrieți Build Battle să scrie. Battle cu 3D. Și cum acesta este guestul nostru. Ok, am fost Beatul vostru, ne revedem data viitoare, pa!